se făceau baloții din, deci nu cilindrici, ci paralpedici, legați cu sârmă. Dar s-a întâmplat ca omul să nu scoate sârma când o dea la vaci și vaca înghițea sârma aia și vă dați seama că îi crea probleme medicale. Acum se fac cilindrici, au și o suprafață pe generatoare se pune ceva de plastic de protecție ca să nu intre ploaie în el. Deci uitați-vă, e ceva foarte modern și foarte elegant. Dar unul de ăsta este foarte greu și se face tot automatizat. Ca să le iei pe ăsta în furcoi și-l arunci în remorcă, cum făceam noi când eram tineri, ăia paralpedici erau mai ușori. Ăsta e de 5 ori unde ăla. Și la noi când găseai câte unul din iarbă verde sau din ce era acolo, nu era uscată, lucerna sau din ce era balutul paralpedic, îl urcam în remorcă vreo 3-4 în furcoaie. Aici forma cilindrică este mai bună, folia îl apără de ploaie, că dacă plouă se mucegăște și îmbolnăvești vita. Deci fânul este aur pentru gospodarul cu animale. Trebuie să aibă grijă ca și de cămașa lui. Pentru că cu el hrănește animalele și animalele îl ajută și pe el. Lapte, carne și mai multe. Deci vedeți câte conexiuni se fac în natură.